Câștig și pierderi, vine clipa care schimbă tot. Războiul se apropie de final, lumea veche începe să cadă, imperii se destramă, iar ordinea se schimbă pe hartă. Oamenii sunt obosiți, dar speranța încă ține după. Atâta suferință, apare o șansă care nu mai vine des. În jur, vecile puteri slăbesc, deciziile se mută din centrele mari. Popoarele cer să fie ascultate, nu conduse de la distanță din umbră. După pierderi și durere vine un moment rar, când sacrificiul capătă un sens clar. Nu tot ce se câștigă vine ușor sau rapid, dar unele vise se împlinesc doar după ce rezist. În anul 1918 deciziile se iau una câte una în mai multe locuri. Oamenii votează, aleg și spun ce vor să devină. Adunării, declarații, hotărâri luate deschis, nu prin forță, ci prin voință exprimată clar și scris. Teritorii care vorbesc aceeași limbă cer să meargă pe același drum, nu ca rezultat al războiului, ci ca urmare a unui ideal vechi și comun. După pierderi și durere vine un moment rar, când sacrificiul capătă un sens clar. Nu tot ce se câștigă vine ușor sau rapid, dar unele vise se împlinesc doar după ce rezist. Anul acesta nu înseamnă doar final de conflict, ci început de construcție grea, pentru că unirea nu se oprește la decizie, ci începe cu munca de a ține totul împreună zi de zi. Drumul înainte nu e ușor, dar direcția e limpede. După ani de încercări se conturează un stat întreg, nu doar dorit. Anul 1908 nu e doar o dată din carte, e punctul unde suferința întâlnește sensul.